8 voluntari din Târgu Mureș au plecat spre sudul Asiei pentru o acțiune umanitară. Au de gând să înființeze 3 cabinete medicale în Nepal ca să-i ajute pe oamenii de acolo. Voluntarii și-au început aventura ieri dimineață. Primii am fost cei mai bătrâni. Următorii se atinerii. Ciup se vor opri într-o zonă în care locuiesc 5.000 de oameni. Vom sta exact o lună și probabil că deja știți că vom pune bazele a 3 cabinete medicale, 2 de medicină de familie, unul pentru femei, unul pentru bărbați și un cabinet stomatologic. Pe lângă asta, personal mă voi ocupa de un proiect de educație pentru sănătate în școala din comunitate și vom avea un program de donații de capre. Grupul este format din medici generaliști, asistenți medicali, notari publici și comunicatori. Sperăm că fiecare să ne aducem aportul și să reușim un gest nobil și să aducem bucuria și zâmbetul pe chipul oamenilor de acolo care așteaptă de la noi mult. Este o altă cultură, o altă civilizație. Mă aștept la ceva cu totul și cu totul aparte. Mergem acolo să reluăm lucrurile de unde le-a lăsat echipa veche în 2008. Costurile expediției vor fi suportate de voluntari. Tot din banii lor vor cumpăra și medicamente pentru bolnavi.